următorul panel s-a discutat foarte mult, spunea și doamna doctor Mocanu, se discută mult de intervenția chirurgicală. Motiv pentru care, în continuare, mergem la un specialist în chirurgie pediatrică. Vine de la Spitalul de Chirurgie Ortopedică Pediatrică din Cluj, doamna doctor Anca Budușan, ne vorbește despre aspecte chirurgicale ale afectării digestive în fece la copii. Sărut mâna! Bună ziua! Mulțumesc pentru prezentare! Bună ziua! Good afternoon for our guests. My presentation is in English, our PowerPoint presentation, but I will speak Romanian. And if you allow me, at the end of my presentation, I'd like to say a few things in English. De ce chirurgie pediatrică la o prezentare de fibroză chistică? Acum, dintre toate specialitățile de aici, pediatrice, cred că eu, ca și chirurg, am mai puține de zis în fibroza chistică, pentru că noi nu tratăm fibroza chistică, noi tratăm complicațiile chirurgicale ale unei fibroze chistice și uneori stabilim un diagnostic la un nou născut sau la un copil mai mare. Fibroza chistică este o boală care afectează toate sistemele și uneori tubul digestiv este cel care, să zicem, își spune primul diagnosticul. Mai ales la copiii mici și la nou-născut. Ce face chirurgul? Chirurgul uneori are de face cu un pacient deja diagnosticat cu fibroză chistică, un pacient care se prezintă cu diverse complicații digestive sau, altădată, pus în fața unui sindrom ocluziv de obicei, ridică suspiciunea unei fibroze chistice în un anumit context clinic și, mai departe, trimite echipei multidisciplinare pediatrului pacientul pentru diagnostic și pentru tratamentul bolii de bază. Încerc să vorbesc mai rar pentru colegii cu traducerea, deși sunt moldoveancă, nu prea știu să vorbesc rar. Manifestările principale digestive ale fibrozei chistice la copil se referă în primul rând la obstrucția intestinală. Și obstrucția intestinală care se manifestă la nou-născut sub formă de ileus meconial, cu formele lui complicate, când se produce perforație antenatală, cu diverse forme de peritonită meconială, care se poate manifesta prenatal sau imediat după naștere, cu sindrom de obstrucție intestinală la copilul mai mare, exact ca și la adult, așa zisul distal intestinal obstruction syndrome și, sigur, există și alte manifestări mai frecvente decât în populația fără fibroză chistică, invaginația intestinală, prolapsul rectal, dar, în principal, obstrucția intestinală este cea care ne stabilește nouă o suspiciune de fibroză chistică. Ileusul meconial este o afecțiune care se manifestă, după cum îi spune numele, la nou-născut, pentru că avem de-a face cu meconiu. Practic, ileusul meconial este o obstrucție intestinală la nivelul intestinului subțire, produsă de acest meconiu anormal, consecutiv insuficienței pancreatice, și acest meconiu anormal care blochează intestinul subțire înainte de valva ileocecală, producând o obstrucție intestinală cu care copilul se dezvoltă din viața intrauterină. Sigur, gradul de obstrucție poate fi variabil, este diferit și poate sau nu să producă diverse complicații. Practic, un intestin în obstrucție, principala complicație va fi o perforație în amonte de obstrucție, rezultând diverse forme de peritonită meconială, în funcție de momentul perforației intestinale, dacă perforația se produce precoce în viața intrauterină, rezultând alte complicații. Volvulus intestinal, ischemie, necroză intestinală, atrezie intestinală ca și o formă de vindecare a unei necroze ischemice. Marea majoritate a copiilor cu ileus meconial sunt diagnosticați în viața intrauterină, spre sfârșitul sarcinii, când obstetricianul care are în vedere sarcina observă niște anse dilatate cu un aspect, sigur, nu este patognomonic pentru o fibroză chistică, observă niște anse dilatate, poate niște lichid în cavitatea peritoneală, imagine care dispare sau nu dispare după câteva săptămâni la următoarea ecografie de morfologie fetală.
Când dispare, de fapt, nu e bine, că dacă dispare, s-a produs perforația, dar asta aflăm noi după ce se naște copilul. Practic, un ileus meconial necomplicat își spune diagnosticul la momentul nașterii. E vorba de un nou născut, care e aparent sănătos și care, imediat după naștere, în primele ore, dezvoltă semne de ocluzie intestinală precoce. O să verse, bineînțeles, bilios, că nu prea apucă să mănânce, e nou născut, nu o să aibă tranzit și o să dezvoltă distensie abdominală cu toate consecințele ei, inclusiv respiratorii, prin distensie abdominală marcată. Orice bebeluș, orice copil care varsă bilios și nu poate fi alimentat, va fi referit unui serviciu de chirurgie pentru evaluare. Sigur, noi suntem în fața unui bebeluș cu un sindrom de ocluzie intestinală neonatală, nu știm care fibroză chistică, doar dacă am avea niște părinți, un test genetic făcut înainte, astea sunt doar situații utopice cu care nu ne întâlnim. Suntem în fața unui copil în ocluzie și trebuie să stabilim un diagnostic. Cea mai simplă metodă, o radiografie. Deși este o investigație veche, cred că este cea mai facilă și ușor de efectuat. În fața unui bebeluș cu o ocluzie intestinală, noi o să identificăm anse intestinale dilatate, destinse. Bineînțeles, dacă sunt forme complicate, s-ar putea să vedem și calcifieri intraperitoneale, s-ar putea să vedem pneumoperitoneu, dacă s-a produs o perforație, în variantele complicate de peritonită meconială. Avem un diagnostic foarte bogat, diferențial la vârsta asta, intră în calcul și o atrezie de intestin, intră în calcul o boală Hirschsprung, intră în calcul, sigur, și suferințe non-chirurgicale. Noi avem un pacient cu fibroză chistică. Ce facem? Cum este un abdomen acut, facem o laparotomie. Trebuie să stabilim un diagnostic. La laparotomie am exclus o cauză anatomică, o atrezie, să zicem, de ileon. O să întâlnim intraoperator un ileus care este produs de un meconiu foarte viscos, extrem de aderent, pe care bebelușul practic n-a putut să le elimine prin metode naturale. Un meconiu care blochează complet ileonul terminal și cu anse destinse în amonte, exact cum se observa în radiografia anterioară. Aici avem imagini în arhiva, să zic, personală. Da, unui pacient care s-a confirmat ulterior cu fibroză chistică. Imaginea clinică este evidentă de ocluzie și dacă nu făcea radiografie, că practic își spune diagnosticul de ocluzie intestinală. Se poate observa asta este conținutul ileonului și formă de biluțe de meconiu impactate în ileonul terminal. Și se vede imaginea clinică, anse mult dilatate, care continuă cu ileonul terminal foarte îngust și blocat de acest meconiu viscos caracteristic unei fibroze chistice. Diagnosticul s-a și confirmat. Formele complicate de ileus meconial, cele care au peritonită meconială, practic prin perforația intestinului, sunt forme care pot fi sau nu diagnosticate antenatal și care se manifestă clinic imediat după naștere, nu numai ca și un sindrom ocluziv, dar și ca un sindrom acut peritonitic, inclusiv un abdomen acut care se vede, semne celsiene la nivelul abdomenului. Astea sunt tot imagini de la o pacientă care s-a confirmat ulterior cu fibroză chistică, nou născut, la care se poate observa conținutul hemoragic din cavitatea peritoneală și multiple anse necrozate, cu multiple perforații, necroza mezenterului și, din nou, acest conținut de biluțe de meconiu care impactau intestinul subțire în ultima porțiune, ileonul terminal. Sigur, noi, ca și chirurgi, trebuie să avem în vedere lucrul de bază, să scoatem copilul din obstrucția intestinală. Da? Dar, dincolo de asta, celălalt lucru important, pe lângă stabilirea unui diagnostic, este să salvăm cât mai mult din intestin. Pentru că, așa cum le spun și studenților, nou-născutul și copilul nu e un adult mai mic și mai drăguț, cu care îți vine să te joci. Este o entitate în creștere și în dezvoltare care are nevoie de toate structurile ca să ajungă la vârsta de adult. Și atunci, noi, ca și chirurgi, trebuie să salvăm cât mai mult din intestin. În cazurile complicate, ca și cazul anterior, în care există necroză ischemică cu afectare intestinală, e foarte important să măsurăm lungimea intestinului restant
pentru că aceasta va da diagnosticul și prognosticul acestui copil postoperator. Respectiv, are nevoie de cel puțin 25-30 de centimetri de intestin subțire viabil și funcțional ca să poată să trăiască. Nutriția parenterală continuă încă nu a reușit să suplinească un intestin subțire scurt. Metodele noastre sunt, în primul rând, metode de lavaj intestinal, respectiv efectuăm o ileostomă, o enterostomă, prin care golim intestinul de conținutul meconial anormal și prin lavaj continuu, sau facem și o ileostomă prin care să continuăm acest lavaj în postoperator cu scopul, din nou, de a rezolva ocluzia intestinală. Și, bineînțeles, vom trimite pacientul în serviciu pediatric, colegilor din pediatrie 1, aici de față, să facă niște teste genetice pentru a investiga pacientul. Cealaltă formă de obstrucție intestinală care se manifestă frecvent la vârsta copilăriei, dar nu numai, se numește DIOS. Este un acronim, de fapt. DIOS înseamnă Distal Intestinal Obstruction Syndrome. Este echivalentul ileusului meconial dincolo de vârsta neonatală. Practic, acest sindrom, care apare la un pacient cu fibroză chistică, înseamnă obstrucția intestinului subțire, exact ca și în ileusul meconial, dar la vârsta copilăriei, la un sugar, la un adult, la orice altă vârstă, la vârstă școlară. Cine e pacientul cu DIOS? Pacientul cu DIOS este un pacient cu fibroză chistică. Unii sunt cunoscuți cu fibroză chistică, alții sunt la prima manifestare digestivă și se prezintă într-un serviciu pediatric cu semne de ocluzie intestinală. Poți să ai 6 luni, poți să ai 6 ani, poți să ai 13 ani și să fie prima manifestare la un copil aparent sănătos, fără un istoric medical sau un istoric familial de mucoviscidoză, în care tu, în fața unei ocluzii, ca și chirurg, trebuie să rezolvi problema și totuși ridici și suspiciunea unei fibroze chistice. În general, majoritatea pacienților cu fibroză chistică care se prezintă cu acest sindrom de ocluzie intestinală sunt pacienții cunoscuți și care revin periodic în anumite condiții în clinică cu sindrom subocluziv. Treaba noastră este să rezolvăm problema înainte să aibă nevoie de o intervenție chirurgicală. Practic, pacienții vin cu distensie abdominală, vin cu dureri abdominale colicative, absența scaunului și, bineînțeles, deshidratați. Uneori se palpează o masă abdominală, de obicei în hemiabdomenul drept, care este, de fapt, ileonul terminal, unde este impactat fecalomul respectiv. Și această condiție apare periodic. Sunt pacienți care vin de 2-3 ori pe an în serviciu de chirurgie, cunoscut cu fibroză chistică, cu acest sindrom. Ce facem noi? În primul rând, încercăm să evităm intervenția chirurgicală și pentru asta, exact ca și la un nou născut, asigurăm o decompresie a tubului digestiv, lavăm conținutul tubului digestiv prin clisme cu gastrografin, prin clisme cu ser, administrăm mucolitice pe cale orală, antibiotice, pentru că întotdeauna există și o suprapopulare bacteriană, unde tubul digestiv nu mai are motilitatea corespunzătoare și încercăm să evităm intervenția chirurgicală. Dacă totuși se ajunge la intervenție chirurgicală prin eșecul acestor metode pediatrice, non-chirurgicale, în cadrul unei laparotomii încercăm să salvăm cât mai mult situația, adică să salvăm intestin și să mulgem conținutul intestinal pentru a depăși obstacolul. Când se produce DIOS? Există foarte multe studii și concluzia a fost că sunt anumite condiții predispozante pentru apariția acestui sindrom la un pacient cu fibroză chistică. Administrarea de antibiotice pentru diverse infecții respiratorii recurente, deshidratarea, evident. Se pare că și forma de mutație genetică are un rol predispozant. Intervențiile chirurgicale anterioare, probabil prin prezența de aderențe peritoneale și existența în antecedente unui alt episod de DIOS predispune, bineînțeles, în continuare la episoade repetate de obstrucție intestinală. Intervenția chirurgicală, dacă totuși are loc, după cum spuneam, încercăm să evităm o rezecție intestinală cu anastomoză. Aceste lucruri rămân rezervate doar pentru cazurile complicate, unde există necroză intestinală și eventual și perforații. Prevenția
acestui sindrom de obstrucție intestinală este foarte importantă și aici intervine legătura bună cu părinții, care trebuie să observe semnele precoce și să se adreseze unui serviciu pediatric în consecință pentru a evita o obstrucție intestinală îndelungată și complicațiile consecutive. În rest, îi las pe colegii mei și dacă... Mulțumesc pentru atenție. Dacă mi se permite, pot să zic două vorbe? O să zic în engleză. Okay. Pentru că toată lumea știe un pic de engleză, dar pentru că sunt și colegi. I have two words for you. One. Okay. We know each other for a few years. And I really admire what you've done. And I know it's just the beginning. Okay. Because a few years ago, it was just you fighting for your kid. And now you are the voice of other mothers. And you're the one who gathered us today here. And I hope this will be just the beginning, just for you and the others who want to be involved. And you're not just a mom fighting for your kid anymore. You are a mom fighting for other mothers' kids now. And I would like to say thanks, not just for me, speaking for myself, but I think on behalf of others, because you deserve it. It's just for your struggle and your patience. Yes, and for all the history that we've been through together, and maybe for the future. We would like to thank you. Okay. That's nice. Thank you. And Întrebări? Întrebări? Vine diploma. Dacă avem întrebări pentru doamna doctor Anca Budușan, as a response. ca un răspuns sigur, ai diploma de... As a response to this, yes, we do have a history together. Actually, there are some doctors here in this room that saved my baby when he was 6 years old and 6 months old. Sorry, and this day I want to thank them again for everything they've done because if they weren't there, probably my son wouldn't be alive today, and. I want all to know that we thank you, and if it weren't for you, the present might have been different now. So thank you again, million times.